Salutare people și bine ați revenit! Numele meu este Dar George și astăzi vom începe o serie nouă. O serie care se va numi Un truc pe săptămână. În această serie vom vorbi despre diferite unelte pe care le vom învăța și le vom folosi în diferite programe, cum ar fi Photoshop sau Premiere. Săptămâna aceasta vom face un truc foarte simplu și care se potrivește pentru fiecare tip de fotografie. Acest truc simplu se numește izolare de culoare. Vom face dintr-o poză colorată o poză alb-negru, izolând o singură culoare din toată poza. Fără alte introduceri, hai să deschidem Photoshop-ul și să ne apucăm de treabă. Odată ce am deschis Photoshop-ul, putem să alegem poza direct din folderul respectiv și putem să-i dăm direct drag and drop. Ok, aceasta este interfața Photoshop-ului. Pe centru vom avea poza cu care lucrăm, în partea stângă vom avea uneltele cu care vom lucra la poze. Vom vorbi despre aceste unelte în diferite episoade. Astăzi vom face în așa fel încât să facem poza asta alb-negru și vom izola partea asta de pai în așa fel încât să nu schimbe culoarea și să rămână aceeași culoare în momentul în care facem poza alb-negru. Primul pas pe care îl facem în momentul în care vrem să facem orice modificare, trebuie neapărat să multiplicăm poza pentru a avea și o poză originală. În momentul în care facem ceva greșit, să avem o posibilitate să ne întoarcem și înapoi. Ok, acum că am făcut o copie la poza respectivă, cea mai simplă metodă pe care putem să o folosim, ne ducem direct la Image, Adjustments și acolo avem mai multe opțiuni. Cea mai simplă ar fi Black and White sau Hue and Saturation. În momentul de față o să aleg opțiunea de Hue and Saturation și o să dau saturația la minus 100, adică la negativ 100. Apăsăm OK și în momentul de față avem o poză alb-negru. Ceea ce ne mai rămâne de făcut este să selectăm și să facem o selecție în jurul paiului, în așa fel încât să putem să-i dăm Delete la poza de sus, ca și cum am avea o uneltă, și tăiem teoretic poza și se vede doar partea de jos. Partea interesantă a acestei unelte este că cu cât o folosești pe spații mai mici, poți să faci din ce în ce mai curbate teoretic liniile. Cu cât te duci mai mult în față teoretic, îți face fix o linie dreaptă. Asta e foarte bună pentru spații mai lungi unde ai linii drepte. Iar în momentul în care ai curbe, trebuie să dai click din spații din ce în ce mai micuțe, cum ar veni. Exact ca o foarfecă, știi? Când ai din ce în ce mai puțin așa și vrei să iei curbă, fix asta se întâmplă. Ok. Acum că am făcut selecția, mergem în partea stângă unde găsim panoul de unelte și luăm fix guma de șters, Erase Tool. Îi dăm flow 100%, opacitatea 100%, iar având în vedere că am făcut o selecție, vom șterge doar partea unde avem selectată pe imagine. Bun. Și uite cum magia se întâmplă. Pa-bam! Având în vedere că am lucrat pe partea de sus a imaginii, putem să manipulăm partea de jos, făcând în așa fel încât ne întoarcem iarăși la Image, Adjustments, Hue and Saturation, iar în momentul în care mergem la opțiunea de Hue, putem să-i schimbăm culoarea cum ne dorim noi. Putem să facem verde, putem să facem roșie, putem să facem albastru, orice culoare. Și asta a fost pentru ziua de astăzi. Sper că am învățat împreună acest truc simplu și de efect.
Vă mulțumesc enorm că ați rămas cu mine până la final, iar în cazul în care ți s-a părut util acest video, apasă și de butonul de like, iar dacă ești nou pe canalul nostru de YouTube, te rog, apasă butonul de subscribe pentru a rămâne prieteni. Ne luăm rămas bun și până data viitoare, ca de fiecare dată vă urez o zi minunată, la fel ca și voi.